plecăm. Știi de ce? Că am simțit cu o picătură. Eu zic, ups! Că poate n-aș fi atâta, dar am simțit picătura de copac. Aici, din păcate, mai repede nu pot să merg. Dar liniștit, n-am nici cea mai mică problemă. Pentru că ți-am zis, și așa cu inima strânsă din cauza că astea sunt prea moi pentru Acum ce să faci? N-am știut exact ce. Prima parte a traseului nu a fost chiar în halul ăsta. Te-ai încăcat acum. Ce treabă ai tu că s-a pierdut conexiunea de date? Lasă-te cu date, dă-i cu GPS-ul. Păi, chestia cu datele, în momentul în care îi dă, îl și actualizează. Bă, frate, avem trafic, nu avem trafic. E înghesuială, nu e înghesuială. Schimbă ăsta, bă, Gruiescu a fost pe acolo. Aha. Deci, S-a întâlnit cu